Volum lui Bob. Hai mai să. Și mai tare puțin, cum spune șeful. Haide! Dă și clapa mai tare. Pentru nașul și nașa 1.500.000, 2 milioane pentru toată lumea prezentă de la Generică, 2.500.000. Una, două, 1, 2, 3 și... Strească fetele tale și nepoții. Zagadam, tadam, tadam, turadadadadam, tadam, tadam, turadadadadam, tadam, tadam. Generică, din seara am o surpriză pentru tine. O să aduc acordionistul meu din echipă, Adrian de la Bobești, special pentru voi. Din seara l-aduce Cristiana la cort acolo să cântăm frumos și bănățene și de toate. Dorul, stresul de copii mă ține treaz zi de zi. Am copii, nu mi-e ușor să le fac un viitor toată viața până mor. A doua. Orice-ar fi sunt pregătit, nu mă sperie nimic, doar copiii mă interesează. Atențiune! De la Maria, special pentru fata e pentru Mădălina, care e în America și are și 2 prinți, Patrick și Tiago, 1 milion de la șefa Maria. Orice-ar fi, sunt pregătit, nu mă sperie nimic, doar copiii mă interesează și viața mea nu mai contează. Hai trupa! Pentru Generica nostru, pentru șefa Maria, nașa mare și bineînțeles tăicuțul lunașu și măicuța lunașu mare și copiii la toată lumea.
viață, sunt fericit cu tot ce mi-a dat. Atențiune! De la socru mare 500. Pentru Ginerică, pentru Mireasă, 1 milion de la socru mare, 1.500.000, 2 milioane, 2 milioane 500, 3 milioane. Pentru băiatul lui, în mod special, pentru Ginerică, pentru nașul și nașa, de la Ginerică pentru tăicuțului. Pentru socru mare, 1 milion. Pentru soacra mare, 1.500.000 pentru Mireasă. Pentru nașul și nașa, 2 milioane. 2 milioane 500 de la Ginerică. N-am ce să cer de la viață, sunt fericit cu tot ce mi-a dat. Că Dumnezeu mă iubește, mi-a dat mai mult decât am visat. Duc o viață fericită cu copii și nevasta mea. Și facem o primire supremă pentru nașul mare. Coboară șeful, nașul mare Costel. Marșul internațional pentru boierul nașul mare Costel. Trească șeriful din America, direct, americanul nostru. Solo, stop! Aplauze pentru nașul mare Gălăgie! Și să vină tobele aici, facem un sistem frumos pentru nașul mare. A venit nașul cu sacul și nașa cu diplomatul. Hai tobele aici și vioara în față. Dă-i drumul la sistem pentru boierul nașul mare Costel. Mai mișco, mai cu atac toba și percuția mai tare. Solo de la Ginerică, 500 pentru nașul mare, re. Pentru valoarea lui nașul mare, 1.500.000. De la Calo, 50 de euro pentru nașul mare. Uite boier! Pentru boierul nașu, nașu, nașu. Atențiune pentru nașul mare, pentru Ginerică și pentru nașul bătrân. Să aibă noroc și fericire. Pentru împăratul nașul mare, de la tecuțul nașul mare, pentru Ginerică, 2 milioane. 2 milioane pentru Ginerică, pentru nașul mare, pentru Ginerică, pentru socru mare, boierul. Să vină și nașa aici. De la nașul mare 500. De la Afinu pentru nașul, pentru nașa lui, 1.500.000, 2 milioane, 2 milioane 500, 3 milioane, 4 milioane. Pentru nașul lui nașul, pentru Ginerică și Mireasă, 5 milioane, 6 milioane și pentru toată lumea. Dă-i drumul la sistem, solo! Pentru nașul mare, 2 milioane. 1, 2, 3 și... Pentru unchiul lui, Seghin, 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 hai puțină Gălăgie. Solo! De la Ginerică, pentru nașa să vină încoace și până să faceți loc pentru nașa mare. Și tobele sus pentru nașa mare. Nașa, nașa, nașa. Să joace șefa nașa mare. 1, 2, 3 și... Pentru șupâneasa nașa mare. Nașa și nașul, nașa și nașul. Mai mișcă una. Vreau să audă tot orașul, ce boier mai este nașul. Să trăiești mai costele, să trăiești mai băsule. Solo de la nașul lui nașul. Pentru un așa mare, e cu valoare. Pentru un așa mare, 2 milioane. Nașa, nașa.
nașul și nașa. Și de la nașul mare pentru Calou. Pentru frații Pițigoi. Și pentru toată lumea prezentă. Pentru nașul lui George. Și pentru nașa, șefa șefelor. Șefa supremă. Pentru Ginerica. Pentru Ginerica. Solo. De la Sorin Pițigoi. Pentru Ginerica în mod special. Pentru nașul mare. Nașul. Nașul. De la Sorin Pițigoi. Sus viola. Hai bobule și tobele sus. Sus, sus. Solo. De la cumnatul nașul mare. Pentru Ginerica, mireasă nașul și nașa. Și dăm drumul la sistem. Cum să nu? Hai să mergem sus, cu tot cu tobe. E normal. Să se audă în oraș. Noi cântăm de la etaj. Cu arabii lucruri sub. Unde merg, unde mă duc. Valoarea lui nașul mare nu o are oricare. Să trăiești, nășicule, să trăiești, măi boxule. Solo. De la nașul mare, 1.000.000. Dă puțin volum, dați volum, generalul mai tare. Aduceți o box aici, auzi. Asta depinde de băieții de la stație, volum. Pentru nașa mare. Nașa, nașa. Pentru nașa mare. Pentru nașa mare. Aduceți o box aici. 9 milioane. Pentru Ginerica. Ginerica, 4 milioane. Sus viola și dă volum, volum maxim. Hai. Pentru nașului, pentru nașul lui nașa. Pentru George. George, George. Pentru cumătul Tarzan. Și Matias, Anaser. De la Mary, sora lui Ginerica. Pentru Ginerica, nașul și nașa mare. Aia e așa. Și generalul mai tare, cum vrea nașul mare. Tot. Aduce box aici. Să fie frumos, sistem. Normal. 1, 2, 3 și... Hai, Pițigoiule! Haide! Se! Solo! De la George, nașul lui nașu. 1.000.000 pentru valoarea lui nașu și a lui nașa. Pentru Ginerica 3 milioane. 4 milioane pentru toată lumea, 5 milioane. Și puțin keyboard-ul sus, Roberte. Solo de la fata lui nașii. Pentru nașii ei. Carmeluța și Tarzan. Și face și noi, iau și spune: nașă mare, nașă mare, să vede că ai valoare. Ești în galben îmbrăcată, ești o nașă unicată.
aducem box aici. Până atunci, tobele, tobele, uite, se ocupă Sorin Pițigoi. Și de la Nașul Mare, pentru Tarzan, Tarzan, Tarzan. De la Tarzan, pentru Nașul Mare cu mătrul lui. 2 milioane pentru Ginerică, 3 milioane pentru Nașa Mare, 4 milioane, 4 milioane, pentru toată lumea prezentă 5 milioane. De la Tarzan, facem pentru Tarzan 2 vorbe frumoase. Și de la Nașul Mare pentru Ionuț Nicolas, de la Ionuț Nicolas, pentru Nașul Mare, pentru Ginerică, toți verii și toată lumea prezentă și facem și noi sistemul Dectu Baro, că si o neamul zuralo. Și dăm respect la toată lumea cum vrea Nașul. De la Mirela, pentru frățiorul ei, pentru Nașul Mare, 2 milioane. Mirela, e șefa! Mirela, e șefa! Mirela, e șefa! Și Tarzan, number one! Tarzan, Tarzan, solo! Și ai cu sistemul Dectu Baro. 1 milion pentru Nașul Mare. Pentru Nașul, topele sus pentru Nașul și Nașa. Nașul! Sistemul ăla frumos. Hai, bobule! Nu se aude vioara. Dă-i volum la vioară. Și spune așa, mai sus cu un ton. Pentru Nașul Mare! Sunt născut la zile mari. Of, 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 of. Sunt făcut să produc bani. Of, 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 of. Și ăla care poartă pică n-amă, are minte de furnică n-amă. Dectu Baro, că si o neamul suralo. Dectu Baro, o patrono barbalo. Să trăiești, măi Nașule, să trăiești, măi bosule, să trăiești, măi Ginerică, să ai viață fericită. Solo! De la Ginerică pentru Nașul și Nașa. Nașul, Nașa, pentru Tarzan cu mătru, number one, pentru frații Pițigoi, pentru George, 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 pentru cel mai bun Naș, de la George 2 milioane, pentru Nașul și Nașa, Ginerică și Mireasă. Și spune așa, ia-ți nășicule! Se vede cine mai iubit. Of, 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 of. Lângă mine am venit. Of, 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 of. Că vreau ca să-mi dea valoare, Nașule. Pentru Tarzan, topele sus pentru cuvântul Tarzan. Tarzan, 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 Tarzan. George, George, Mirela, Mirela. Banii Pițigoi, banii Pițigoi, nu dă înapoi, nu dă înapoi. De la banii Pițigoi, pentru Ginerică, pentru Nașul Mare și viceversa, pentru Nașa. Și puțin tobele sus. Tobele! Nașa, Nașa, Nașul, Ginerică, Ginerică. Și spune așa, ia-uzi, că Nașul este Costel, Costel, Costel. Are stopă